v-am regăsit, dragi copii! Pentru voi am pregătit în seara aceasta povestea Fata Babei și Fata Moșneagului. Era odată un moșneag și o babă. Și moșneagul avea o fată și baba iar o fată. Fata babei era slută, leneșă, țâfnoasă și rea la inimă. Dar, pentru că era fata mamei, se alinta cum se alintă cioara în laț, lăsând tot greul pe fata moșneagului. Fata moșneagului însă era frumoasă, harnică, ascultătoare și bună la inimă. Dumnezeu o împodobise cu toate darurile cele bune și frumoase. Dar această fată bună era oropsită și de sora cea scoarță și de mama cea vitregă. Noroc de la Dumnezeu că era o fată robace și ascultătoare, căci altfel ar fi fost vai și amar de pielea ei. Fata moșneagului la deal, fata moșneagului la vale, ea după găteje prin pădure, ea cu săculețul în spate la moară, ea în sfârșit în toate părțile după treabă. Cât era ziulica de mare, nu-i stăteau picioarele. Dintr-o parte venea și în alta se ducea. Și apoi baba și cu odorul de fiică sa, tot cârtitoare și nemulțumite erau. Pentru babă, fata moșneagului era piatră de moară în casă, iar fata ei busuioc de pus la icoană. Când se duceau amândouă fetele seara în sat la șezătoare, fata moșneagului nu se încurca, ci torcea câte un ciur plin de fuse. Iar fata babei îndroga și ea câte un singur fus. Și apoi, când veneau amândouă fetele acasă noaptea târziu, fata babei sărea iute peste pârleaz și zicea fetei moșneagului să-i dea ciurul cu fusele ca să-l ție până va sări și ea. Atunci fata babei, vicleană cum era, lua ciurul și fuga în casă la babă și la moșneag, spunând că ea a tors acele fuse. În zadar, fata moșneagului spunea în urmă că acela era lucru mâinilor sale, căci îndată o apucau de obraz baba și cu fiică sa și trebuia numai decât să zică ca ele. Când veneau duminica și sărbătorile, fata babei era împopoțonată și netezită pe cap de parcă o linseseră viței. Nu era joc, nu era clacă în sat la care să nu se ducă fata babei, iar fata moșneagului era oprită cu asprime de la toate acestea. Și apoi, când venea moșneagul de pe unde era dus, gura babei umbla cum umblă melița, că fata lui nu ascultă, că-i ușernică, că-i leneșă, că-i soi rău, că-i laie, că-i bălaie și că s-o alunge de la casa părintească, s-o trimită la slujbă unde știe că nu-i de chip să o mai țină, pentru că poate să nărăvească și pe fata ei. Moșneagul se uita în coarnele ei și ce spunea ea sfânt era. Din inimă, bietul moșneag poate că ar mai fi zis câte ceva, dar cum apucase a cânta găina la casa lui și cocoșul nu mai avea nicio trecere, și apoi să-l fi pus păcatul să se întreacă cu de ochiul, că-și baba și cu fiică sa îl umpleau de bogda proste. Într-una din zile, moșneagul, fiind foarte amărât de cât îi spunea baba, o chemă pe fată și îi zise: „Draga tatei, ia ca ce-mi tot spune măta de tine, că nu asculți, că ești rea de gură și nărăvită și că nu este chip să mai stai la casa mea. De aceea, du-te și tu încotro te-a îndreptat Dumnezeu, ca să nu se mai facă atâta gâlceavă la casa asta din pricina ta. Dar te sfătuiesc, ca un tată ce-ți sunt, că, oriunde te-i duce, să fii supusă, blajină și harnică, căci la casa mea tot ai dus-o cum ai dus-o, că a mai fost și mila părintească la mijloc,
dar printre străini Dumnezeu știe peste ce soi de sămânță de oameni îi da. Și nu ți-or putea răbda câte ți-am răbdat noi. Atunci biata fată, văzând că baba și cu fiică vor cu orice chip să o alunge, sărută mâna tatălui său și, cu lacrimi în ochi, pornește în toată lumea, depărtându-se de casa părintească fără nicio nădejde de întoarcere. Și merse ea cât merse pe un drum, până ce, din întâmplare, îi ieși înainte o cățelușă bolnavă ca vai de capul ei și slabă de-i numărai coastele. Și cum văzu pe fată, îi zise: Fată frumoasă și harnică, fie-ți milă de mine și mă grijește, că ți-o-i prinde și eu bine vreodată. Atunci fetei se făcu milă și, luând cățelușa, o spălă și o îngriji foarte bine. Apoi o lăsa acolo și-și căută de drum, mulțumită fiind în suflet că a putut să săvârși o faptă bună. Nu merse ea tocmai mult și numai ea ca ce vede un păr frumos și înflorit, dar plin de omizi în toate părțile. Părul, cum vede pe fată, zice: Fată frumoasă și harnică, grijește-mă și curăță-mă de omizi, că ți-o-i prinde și eu bine vreodată. Fata, harnică cum era, curăța părul de uscături și de omizi cu mare îngrijire și apoi se tot duce înainte să-și caute stăpân. Și, mergând ea mai departe, numai ea ca ce vede o fântână nomolită și părăsită. Fântâna atunci zise: Fată frumoasă și harnică, îngrijește-mă că ți-o prinde și eu bine vreodată. Fata curăță fântâna și o îngrijește foarte bine. Apoi o lasă și-și caută de drum. Și, tot mergând mai departe, numai ea ca ce dă peste un cuptor nelipit și mai să se risipească. Cuptorul, cum vede pe fată, zice: Fată frumoasă și harnică, lipește-mă și grijește-mă, că poate ți-i prinde și eu bine vreodată. Fata, care știa că de făcut treabă nu moare nimeni, își suflecă mânecile, călcă lut și lipi cuptorul și îl griji de-ți era mai mare dragul să-l privești. Apoi își spălă frumușel mâinile de lut și porni iarăși la drum. Și mergând ea acum zi și noapte, nu știu ce făcu, că se rătăci. Cu toate acestea, nu-și pierdu nădejdea în Dumnezeu, ci merse tot înainte până ce, într-una din zile, dis de dimineață, trecând printr-un codru întunecos, dă de o poiană foarte frumoasă și în poiană vede o căsuță umbrită de niște sălcii pletoase și când se apropie de acea casă, numai ea ca o babă întâmpină pe fată cu blândețe și îi zice: Dar ce cauți prin aceste locuri, copilă? Și cine ești? Cine să fiu, mătușă? Ea, o fată săracă, fără mamă și fără tată, poți zice. Numai cel de sus știe cât am tras de când mama mea, care m-a făcut, a pus mâinile pe piept. Caut stăpân și, necunoscând pe nimeni și umblând din loc în loc, m-am rătăcit. Dumnezeu însă m-a povățuit de-am nimerit la casa dumitale și te rog să-mi dai sălășluire. Sărmană fată, zise bătrâna, cu adevărat, numai Dumnezeu te-a îndreptat la mine și te-a scăpat de primejdii. Eu sunt Sfânta Duminică. Slujește la mine astăzi și fii încredințată că mâine n-ai să ieși cu mâinile goale de la casa mea. Bine, măicuță, dar nu știu ce treburi am să fac. Ia, să-mi speri copilașii, că dorm acum, și să-i hrănești. Apoi să-mi faci bucate. Și, când mă întoarce eu de la biserică, să le găsesc nici reci, nici fierbinți,
ci cum sunt mai bune de mâncat. Și, cum zice, bătrâna pornește la biserică, iar fata își suflecă mânecile și se apucă de treabă. Întâi și întâi pregătește scăldătoarea, iar apoi iese afară și începe a striga: copii, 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 veniți la mama să vă spele. Și când se uită fata, ce să vadă? Ograda se umpluse și pădurea forfota de o mulțime de balauri și de tot soiul de jivine mici și mari. Însă, tare în credință și cu nădejdea la Dumnezeu, fata nu se sperie, ci le ia pe câte una și le și grijește cum nu se poate mai bine. Apoi se apucă de făcut bucate și când a venit Sfânta Duminică de la biserică și a văzut copiii spălați frumos și toate treburile bine făcute, s-a umplut de bucurie. Și după ce a șezut la masă, a zis fetei să se suie în pod și să-și aleagă de acolo o ladă care vrea ea și să-și o ia ca simbrie, dar să nu o deschidă până acasă la taică-său. Fata se suie în pod și vede acolo o mulțime de lăzi, unele mai vechi și mai urâte, altele mai noi și mai frumoase. Ea însă, nefiind lacomă, și alege pe cea mai veche și mai urâtă dintre toate. Și când se dă cu dânsa jos, Sfânta Duminică cam încrețește din sprincene, dar n-are încotro, ci binecuvântează pe fată, care își ia lada în spate și se întoarce spre casa părintească cu bucurie, tot pe drumul pe unde venise. Când, pe drum, ea ca cuptorul grijit de dânsa era plin de plăcinte crescute și rumenite. Și mâncă fata la plăcinte și mâncă hăt bine, apoi își mai ia câteva la drum și pornește. Când, mai încolo, numai ea ca fântâna grijită de dânsa era plină până în gură cu apă limpede cum îi lacrima, dulce și rece cum îi gheața. Și pe colacul fântânii erau 2 pahare de argint, cu care a băut apă până s-a răcorit. Apoi a luat paharele cu sine și a plecat. Și mergând mai departe, ea ca părul îngrijit de dânsa era încărcat de pere galbene ca ceara, de coapte ce erau și dulci ca mierea. Părul, văzând pe fată, și-a plecat crengile în jos și ea a mâncat la pere și și-a luat la drum câte i-au trebuit. De acolo, mergând mai departe, ea ca se întâlnește și cu cățelușa, care acum era voinică și frumoasă, iar la gât purta o salbă de galben pe care a dat-o fetei ca mulțumire pentru că a căutat-o la boală. Și de aici fata, tot mergând înainte, a ajuns acasă la tată său. Moșneagul, când a văzut-o, i s-au umplut ochii de lacrimi și inima de bucurie. Fata atunci scoate salba și paharele cele de argint și le dă tatălui său. Apoi, deschizând lada împreună, nenumărate herghelii de cai, cirezi de vite și turme de oi ies din dânsa, încât moșneagul pe loc a întinerit văzând atâtea bogății. Iar baba a rămas ca o părită și nu știa ce să facă de ciudă. Fata babei atunci și-a luat inima în dinți și a zis: las, mamă, că nu-i prădată lumea de bogății, mă duc să-ți aduc și eu și mai multe. Și cum zice, pornește cu ciudă trăsnind și plesnind. Merge și ea cât merge tot pe acest drum pe unde fusese fata moșneagului. Se întâlnește și ea cu cățelușa cea slabă și bolnavă. Dă și ea de părul cel tixit de omizi, de fântâna cea mâlită și seacă și părăsită, de cuptorul cel nelipit și aproape să se risipească. Dar când o roagă și cățelușa, și părul, și fântâna, și cuptorul să le îngrijească și pe dânsele, ea le răspunde cu ciudă și în bătaie de joc. Dar cum nu?
că nu mi-ai feșteli eu mânuțele tătucuței și ale mămucuței. Multe slugi ați avut ca mine?" Atunci, cu toatele, știind că mai ușor ar putea căpăta cineva lapte de la o vacă stearpă decât să se îndatorească o fată alintată și leneșă, au lăsat-o să-și urmeze drumul în pace și n-au mai cerut de la dânsa niciun ajutor. Și mergând Diana tot înainte, a ajuns apoi și ea la Sfânta Duminică. Dar și aici s-a purtat tot hursus, cu obrăznicie și prostește. În loc să facă bucatele bune și potrivite și să spele copiii Sfintei Duminici cum i-a spălat fata moșneagului de bine, ea i-a opărit pe toți, de țipau și fugeau nebuni de usturime și de durere. Apoi bucatele le-a făcut afumate, arse și slăite, de nu mai era chip să le poată lua cineva în gură. Și când a venit Sfânta Duminică de la biserică, și-a pus mâinile în cap de ceea ce a găsit acasă. Dar Sfânta Duminică, blândă și îngăduitoare, n-a vrut să spuie mintea costurlubatică și cu o leneșă de fată ca aceasta, ci i-a spus să se suie în pod, să-și aleagă de acolo o ladă care i-a plăcea și să se ducă în plata lui Dumnezeu. Fata, atunci, s-a suit și și-a ales lada cea mai nouă și mai frumoasă, căci îi plăcea să ia cât de mult și cei mai buni și mai frumos, dar să facă slujbă bună nu îi plăcea. Apoi, cum se dă jos din pod cu lada, nu se mai duce să-și ia ziua bună și binecuvântare de la Sfânta Duminică, ci pornește ca de la o casă pustie și se tot duce și merge de-i pârâiau călcâiele de frică să nu se răzgândească Sfânta Duminică, să pornească după dânsa, să o ajungă și să ia lada. Și când ajunge la cuptor, frumoase plăcinte erau în trânsul. Dar când se apropie să ia din trânsele și să-și prindă pofta, focul o arde și nu poate lua. La fântână, tot la fel. Păhăruțele de argint nu-i vorbă erau. Și fântâna era plină până în gură. Dar când a vrut fata să pună mâna pe pahar și să ia apă, paharele pe loc s-au cufundat, apa din fântână într-o clipă a secat și fata de sete s-a uscat. Când prin dreptul părului, nu-i vorbă că parcă era bătut cu lopata de pere multe ce avea. Dar credeți că a avut fata parte să guste vreo pară? Nu, căci părul s-a făcut de 1000 de ori mai înalt de cum era. De-i ajunseseră crengile în nori. Și atunci, mergând mai departe, se întâlnește cu cățelușa. Aceasta avea și acum o salbă de galben la gât, dar când a vrut fata să-i o ia, cățelușa a mușcat-o de-a rupt degetele și n-a lăsat-o să pună mâna pe dânsa. Își mușca fata acum degețelele mămucuței și ale tătucuțului de ciudă și de rușine, dar n-avea ce face. În sfârșit, cum necum, a ajuns și ea acasă la măsa, deschizând lada, o mulțime de balauri au ieșit din trânsa și pe loc au mâncat pe babă, cu fată cu tot, de parcă n-au mai fost pe lumea asta. Și apoi s-au făcut balaurii nevăzuți cu ladă cu tot. Spre aceasta a fost povestea noastră, sper că v-a plăcut, copii. Da? Eu vă zic noapte bună, somn ușor și nu uitați să vă abonați la canalul nostru de YouTube Povești cu Bunica. La revedere, pe mâine!